Emisiunea Ghici cine vine la cină vă este oferită de Restaurantul Select. Doamnelor și domnilor, bună seara și bine v-am regăsit! Sunt Andreea Medinski. În această seară vom face cunoștință cu unul dintre cele mai longevive cupluri artistice de la noi. Să vedem așadar despre cine este vorba. Oare câtă vreme ne-ar fi de nevoie să enumerăm numai zecile de expoziții pe care invitații noștri în această seară le au la activ? Oare câtă vreme ne-ar fi de trebuință să aducem aminte de premiile pe care cei doi artiști le-au pus la punct în vreme? Și oare câtă vreme ne-ar fi de ajuns ca să povestim despre întâmplările de viață adevărate a celor doi? Doamnelor și domnilor, avem vreme 1 ceas și jumătate în seara din astă seară să-i cunoaștem, așa cum puținii cunosc, pe soții Vreme, Xenia și Leon Vreme. Și la muzică populară, iar specialitatea restaurantului Select rămâne folclorul autentic. Joi, Petrică Moise și virtuozii Banatului îți vor dărui cele mai frumoase melodii populare, în timp ce maestrul bucătar Arpi îți va demonstra din nou arta sa culinară. Vino la Joia Virtuozilor și seara ta va fi o reușită. Restaurantul Select, strada Pomiculturii, numărul 23. Este o piață deosebit de civilizată, e o piață care corespunde la toate standardele europene și este o piață în care economia este funcțională. Vreți să vă vindeți mărfurile în condiții optime de igienă și sănătate? Alegeți în Piața Nouă un spațiu cu amenajări de excepție și tarife de închiriere atractive. Piața Nouă, piața familiei tale. AM Luxten Lighting Company oferă servicii de verificare a contoarelor de apă. AM asigură demontarea și remontarea acestora la domiciliul clientului. Servicii rapide la prețuri accesibile. Vă prezentăm viața așa cum e. Ziua de vest. Revista omului modern. Focus Vest. Aveți încredere în noi. O nouă poveste, un nou început. S-a redeschis barul de noapte Continental. Sunet, imagine, efecte speciale, personaje excentrice, acțiune. Intră și tu în filmul incendiar care se consumă numai la barul de noapte Continental. Fitness Salon Monica, strada Barbu Iscovescu, numărul 2 și strada Iuliu Maniu, numărul 33. Alegeți formatul european digital. Profi Photo. Agfa Image Center.
Școala de șoferi Autoravi îți oferă pregătire teoretică și practică în vederea obținerii permisului de conducere auto pentru toate categoriile. Săli moderne pentru legislația rutieră, laborator psihologic, instructori experimentați. Ține minte, Școala de șoferi Autoravi. Cum înveți, așa conduci. Timișoara este primul oraș din România. Noua lege adoptată astăzi prevede o nouă organizare. Ești informat, ești la curent cu tot ce se întâmplă. Bună seara și bine ați venit la cină. Îmi pare tare bine că ați acceptat invitația mea și că v-ați rupt un pic din programul dumneavoastră zilnic. Știu că e foarte strict așa. Și am să încep discuția din această seară cu o întrebare care sunt sigură că stă în mintea multora dintre telespectatorii mei, cei care vă știu și cei care nu vă știu. Aveți la activ, ca să spun așa, o carieră extraordinar de lungă. Cum a început cariera asta artistică? Cum v-ați apropiat de arte? În primul rând, bună seara! E un local splendid, o atmosferă frumoasă. Vedeți, înainte de toate, fără discuție, este acel ceva cu care te-a înzestrat natura o anumită plăcere de a lucra, de a te apropia de forme, de culori. Fără discuție contează, dar mai sunt o serie de alte întâmplări care intervin în viața unui om și care îl determină să meargă pe un anumit drum. Să-i spunem destin? Da, se poate spune destin. Hai să vă spun eu cum am ajuns. În 1940, în Basarabia, cred că sunt din Basarabia, născut acolo, în timpul ocupației sovietice, la bunica mea a fost în gazdă un pictor rus. Nu știu din ce motive, el s-a sinucis. Dar în urma acestui act au rămas culorile și valetul, tot inventorul acesta necesar unui pictor. Și din cei 4 frați, niciunul nu l-a tentat să lucreze. Singurul care m-a apropiat de culori a fost eu. Și bineînțeles că bunica până la urmă mi-a dat mie toate cu caseta, cu culori splendide, în sfârșit, de la țară, care nu prea știam ce înseamnă culorile acestea pure, curate, frumoase, tuburile acestea cu galben, cu oranj, cu albastru. Pe mine m-am utentat și am început să mă joc. De fapt, practic, așa a început cariera mea sau primele contacte cu culoarea, jucându-mă, atunci, la un moment dat, am început să și le organizez, să le dau o compoziție nu neapărat realistă, dar totuși să le ordonez. La școală, la liceu, văd și profesorul de desen că mă ocup cu culoarea, a început să ocupe ceva mai mult, practic în clasa 1 de liceu, că după aceea n-am mai avut profesor de desen. Chiar am fost selectat dintre elevii buni să facem decorul pentru sărbătorile de Crăciun, de Paște. Pentru sărbări, nu? Pentru sărbări, da. Și de aici a început totul. Când în rest am lucrat singur, după aceea n-am mai avut profesor de desen. Dar a fost suficient ca un imbol ca să-mi intre această preocupare în structura mea interioară, de care nu m-am mai lăsat niciodată. La dumneavoastră cum a fost? La mine aproape asemănător cu o casetă de pictură, dar înainte de asta, făcând parte dintr-o familie de militari, tatăl meu a fost ofițer activ, noi călătoream, adică eram mutați dintr-o localitate în alta. De nevoie. Da. Și am fost selecționată pentru dansuri, făceam singură decorul, cântam pe scenă, dansam pe scenă,
compozițiile mele, lucrările mele de literare, adică temele literare care le primeam să scriem ceva în cadrul orelor de limba română, erau totdeauna apreciate. Eram foarte derutată când se punea problema ce carieră să-mi aleg. Ce să vă faceți când veți fi mare? Mama a fost categorică în acest sens și a spus balerină nu, că am luat și ore de balet, dansatoare nu, actriță nu, că am jucat și în piese de teatru, cel mai bine la arte plastice. Dar întâmplarea a făcut, în ultima perioadă am locuit la Hunedoara, într-o casă de raport, o casă foarte mare, acolo era un capitan, Leon, un capitan, Istrate, îl chemam, a cărui soție picta, era chic pe vremuri, soția, dacă are un pic de talent să lucreze, așa. Și murindu-i soția, el mi-a oferit caseta. Era o casetă formidabilă. Când am deschis cutia, a ieșit un miros de ulei, de in, dar un ulei rafinat, foarte fin. Tuburile erau neîncepute, niște tuburi străine, probabil aduse de la Viena sau nu știu de unde. În orice caz, dar nu m-am atins de ele. Am urmat după recedarea Ardealului, după reprimirea Ardealului. M-am dus la liceu la Bistrița, părinții mei au rămas la Hunedoara și atunci, ca elevă, făceam în continuare decoruri și așa mai departe, planșele colegelor, hărți, panouri. Și am fost nevoită să întrerup școala la un moment dat. Tatăl meu a fost pus în cadrul disponibil și a fost o perioadă foarte grea, prin 48, 49, 50. Am intrat într-un atelier decorativ a Combinatului Siderurgic Hunedoara. Ce Dumnezeu făceați acolo? Ce făceam? Panouri cu Lenin, cu Tito, cu Barda. Așa la rând, nu? Da, dar ei ați avut noroc de un îndrumător foarte bun, de Victorul Brandis. Victorul Emil Brandis, care conducea acest atelier și conducea și un cerc de pictură. Eu am vrut să particip la acest cerc, am fost respinsă, fiind fiică de reacționar și așa mai departe, mă rog, asta n-are importanță. Și s-a auzit că la Cluj se primesc și la București candidați la arte plastice fără să aibă liceu terminat. Deci eu am fost nevoită să întrerup din cauza situației din familie. Și atunci, cu 2 lecții, înainte de a merge la admitere, dar 2 lecții, un pistol din ăla cu care se stropeau panourile, pus pe o masă, și acest Emil Brandis m-a învățat cum să închid un ochi, cum să măsor, ca să fie raportul între lățime, lungime și așa mai departe. Dar am făcut foarte multe portrete de fruntaș în producție. De acolo v-ați format mâna. Aveam o mână, da. Și atunci m-am prezentat la Cluj și am intrat la facultate din primul sfert. Au fost foarte mulți candidați. N-am știut nimic. Pot să spun că absolut, neavând liceu de specialitate, de fapt niciunul din noi n-a avut liceu de specialitate. A fost o întâmplare fericită, nu? Da? Da, erau totuși unii care au făcut liceu de arte plastice și bineînțeles că erau destul de bine pregătiți față de noi. Vreau să menționez mai un lucru. În timpul respectiv s-a făcut depistare de talente. Depistarea de talente și în domeniul artelor vizuale, artelor plastice, respectiv și în teatru. Și plasticieni și actori, nume mari, care de fapt înclinație au avut, dar n-au avut posibilitatea să se pregătească. Da, dar ce vreau să spun, la Cluj s-a înființat un liceu seral pentru studenții din anul întâi care n-aveau liceu terminat. E chiar o chestie interesantă. Și deci mergeam dimineață la orele de atelier, după masă mergeam la orele teoretice, care aparțineau facultății, și seara mergeam la liceu seral. Și seara la liceu seral erau actori. Studenții de la actorie, studenții de la muzică, toți în situația mai țineți minte vreun nume din ăsta care a devenit celebru? Nu, acum, Giurumia... Giurumia, spre exemplu, care a făcut și el. Zigimund... Mulți, dar nu, momentan nu mi-aduc aminte, dacă știam... Dar Giurumia e suficient. Am 73 de ani, deci am mulți înainte. Mersi. Și
Și ce vreau să zic, iar o seară, de exemplu, de limba română, noi n-aveam timp să învățăm. Și eram disperați, ce ne facem, vine profesoara de română, dar era un student la Torii așa de frumos. Da. Și îi plăcea acest tânăr. Și noi, hai, te rugăm, Marian, îl chema Marian, și te rugăm, recită-i ceva, Doamne, și așa impresionează, de frumos. Da. Ea stătea așa cu ochii pierduți, el recita, era foarte frumos și trecea ora de român. Da, dar eu încerc să mă pun în situația profesoarei sau profesorilor. Da, eram studenți. Fiind studenți și după, chiar dacă am intrat așa mai slăbuți, am făcut, în general, toți am făcut un salt foarte mare și atunci cum putea să profesoara, fiind studenți în anul 1 sau în anul 2, să rămână repetent pentru clasa 8 sau a 7 de liceu. O situație oarecum bizară, nu? Dar foarte mulți au terminat așa. Și Lucaciu Simion. De la Timișoara, Lucaciu Simion tot așa a făcut. Falvi de la Arad, tot așa, foarte mulți care depistare de talente și se pare că această depistare de talent, care de fapt era făcută din formată comisia din cadre de la facultăți, s-a orientat foarte bine, pentru că foarte multe valori. Copilăria dumneavoastră s-a desfășurat așa într-o perioadă foarte tulbure, istoric vorbind. Povestiți-ne un pic cum era, pentru că pentru cei de generația mea, perioada respectivă e cea din filmele documentare. Povestiți-ne un pic cum a fost. Știți cum este? În perioada aceasta, zicem, pe care am parcurs-o noi deja de 70 de ani, s-au întâmplat foarte multe evenimente istorice. Nu știu dacă cumva noi suntem mai bogați datorită acestor evenimente. Poate că altfel, dacă ar fi fost o viață îndestulată, placidă, am fi trăit mai puțin în sensul acesta. Și de aceea eu nu regret acest. Intens. Da. Sigur că am avut parte de situații dramatice. Vă dau eu un exemplu. Am plecat, ne-am refugiat din Basarabia și pentru că rușii ne considerau cetățeni sovietici și încercau prin toate mijloacele să ne ducă înapoi în Basarabia. De fapt, nu se ajungea în Basarabia, ci direct în Siberia. A trebuit să mă declar fără părinți, pentru că părinții treceau dintr-un județ în altul. În momentul în care începea să se adune actele în localitatea respectivă, ei plecau în alt județ. Acolo se adunau actele cu întârziere. Așa. Eu trebuie să mă declar ca fiind orfan și fără părinți, ca să pot să urmez liceul. Și vreo 3 ani de zile eu nu m-am întâlnit cu părinți, nici nu știam unde sunt. Nu a fost chiar atât de ușor. Faptul că desenam, făceam iconițe și cu aceasta, de fapt, câștigam acel minim necesar. Altfel mi-ar fi fost foarte greu. Dar, în sensul acesta, vreau să vă spun de Pucioasa. Chiar într-o casă, o vilă care a aparținut lui Nicolae Titurescu, s-a înființat un liceu teoretic și la care majoritatea elevilor erau refugiați. Aflați că din toți, majoritatea din acei elevi s-au realizat. Și-au devenit ingineri, pentru că nu mai aveau niciun fel de susținere, erau toți săraci și știau că dacă vor ajunge ceva în viață, numai datorită muncilor și a seriozității. Acolo am avut și niște profesori foarte buni și vreau să vă vorbesc de un profesor de matematică excepțional, care nu știa decât el avea 2 note în principal. Pentru cei care aveau talent pentru matematică, sau 2 sau 10. Extremele. Acestea sunt cele 2. Pentru ceilalți care erau mediocri, aceia primeau și 6 și 7. Eu, spre exemplu, nu cred că am fost foarte bun la matematică, totdeauna aveam o notă de asta onorabilă. Dar am avut și prieteni și colegi foarte buni. Acesta primea 2 sau 10. A devenit un matematician foarte bun. A mai beneficiat și de o eliminare pe timp de o lună și în timpul acesta, pentru că avea inclinație către matematică, el tot timpul făcea probleme.
și a ajuns să fie probleme matematice, probleme de matematică, bineînțeles, nu de viață, și a ajuns să întreacă pe cei din clasele superioare. E într-adevăr un lucru extraordinar. Deci este ceva, în fiecare rău este și un bine. Merg mai departe, dacă permiteți să vă spun foarte mulți se plâng că au avut copilărie foarte grea și în cazul meu, a basarabenilor, a bucovinenilor. Sigur a fost un rău foarte mare, că a fost războiul, a intervenit această ocupare a zonei respective și a trebuit să ne refugiem. Dacă nu ar fi fost acest lucru, în mod sigur n-aș fi făcut facultatea. Părinții n-ar fi putut să întrețină 4 copii la facultate, puteau să ne dea numai la liceu și atâta tot. Deci pentru mine, în oarecare măsură, a fost și un bine. Și eu sunt în general de principiul acesta. În fiecare rău este și un bine. Dar dumneavoastră, cum credeți că ar fi decurs viața dumneavoastră dacă altul ar fi fost contextul istoric? Eram soția unui general. Probabil. Sincer, mi-e foarte greu să mă închipui. Probabil de 100 și ceva de chile, cu foarte mulți nepoți. Dar am avut norocul să intru la facultate. Problema mea materială și a familiei a fost mai ușoară. Totuși, tata a fost la un moment dat a devenit ofițer superior, a avut 2 ordonanțe la dispoziție, dar mama, fiind nemțoaică, fiind din Timișoara, o șvăboaică, m-a pus la treabă de mic copil. Adică eu trebuia să fac totul ce aparținea de persoana mea, eu trebuia să rezolv. Asta a fost un lucru nemaipomenit, că m-a pregătit pentru viață, în sensul ăsta. Sigur, a devenit perioada aceea foarte grea, când n-am mai avut niciun venit și a trebuit eu să intru în producție și să îmi părinți. Mi-am întreținut eu părinții, eram dactilograf, am făcut și un curs de bătut la mașină, până am ajuns la atelierul acela decorativ de unde am plecat la facultate. Dar ce vreau să zic? Sigur că a fost o situație și pentru mine favorabilă, că n-am avut greutăți nici la facultate. Deci, toată lumea îmi zicea bumbuș, de la profesor până la colegi. De unde vine porecla asta? Asta e foarte interesant. Eram în Basarabia, eu m-am născut în 30 în Timișoara și imediat am plecat cu părinții în Basarabia și foarte aproape de Leon. Că vă întoarceți. Da, foarte aproape de Leon. Și avea o ordonanță care era rus și s-a uitat așa la mine în cărucior și a zis: asta e conița, asta e ca un bumbuș. Ca un bumb. Bumbuș. Da. Și lui mama i-a plăcut foarte mult și atunci m-a alintat bumbușul și am rămas. Am văzut că și soțul vă zice la da, și Xenia... De fapt, de la nasul acesta mic, care era ca un bumb. Știi ce este bumbul? Da, sigur. Dar ce vreau să zic... Xenia, mama mi l-a dat, a citit un roman despre Rasputin și acolo era vorba de o prințesă Xenia. Și noi mai avem în familie Xenofon, Socrat, adică toți unchii mei erau cu nume grecești, mătușile cu nume franțuzești. Și atunci mai am un străbunic Xenofon Eraclide. Și atunci mama zice: Xenia Eraclide merge foarte bine și trebuie să-i mulțumesc post-mortem pentru ideea. E un nume interesant, nu? Mai parcă e predestinat. Vreau să vă întreb cum v-ați întâlnit. Știu că ați făcut amândoi facultatea la Cluj, nu? Despre asta am povestit. Da. Cum s-a întâmplat întâlnirea? Te spun eu? Cred că femeile întotdeauna au mai mult de povestit și au reținut mai multe amănunte. Toți studenții eram împreună. Da. Respectiv și Leon. Noi eram în același an. Și de-abia din anul 2 eram îndrumați spre alte specialități. Și am auzit în anul 1 că unul din colegii noștri a călcat în taba cu prăjituri a portarului. Și eram foarte curioasă, care din ei? Că eram foarte mulți, eram 30 și ceva anul 1, nici nu eram așa de mulți. Și mi-a fost arătat Leon, atunci mi-am dat seama că există acest coleg. Cum ați reușit marea performanță să călcați în taba cu prăjituri? E necesar să-ți o întâmplare la aceasta banală. S-a urcat pe acoperiș. De fapt, nici eu nu m-am călcat, altcineva a călcat
Noi ne urcam, aveam atelierul la Cluj, în parcul de acolo, și ne urcam sus pe acoperiș și mai făceam plajă. Și soția portarului, acolo promenada, a pus prăjiturile, dar noi era acoperit acolo, nici n-am știut că acolo poate să fie ceva. Și bineînțeles că unul dintre noi a călcat. Cert este că... Nu recunoaște nici acum că era. Nu, n-am călcat. Dar a fost o treabă interesantă. În ce sens? Ea a reclamat la decan, m-a chemat decanul. Sigur că pentru că nu eram vinovat, eu am negat. Vreau să văd ce ai lucrat, ce ai făcut. Dacă mai aveți timp și de plajă. Da, și aveam chiar o lucrare foarte bine începută. Și când mi-a văzut lucrarea, bine, în cazul acesta, pentru că ai lucrat astăzi bine, te iert. Dar pentru mine a fost, pe de altă parte, o recunoaștere a decanului. Profesorul, eram obișnuiți, bineînțeles, dar a decanului că totuși lucrez bine. Însă apropierea s-a făcut în anul 3. Da. Spre anul 4, în anul 4 ne-am logodit, în anul 5 ne-am căsătorit, deci în anul 6... În anul 6 eram deja o familie. Cine a cucerit în relația asta? Eu l-am cerut. Da. N-am fost atent. Dacă mai doriți un suc, nu, mai beau pe acesta, mulțumesc. De fapt, puțin asta paradoxal, dar știți ce ne-a apropiat? Limba rusă. Îmi șoptea la rusă. Eu fiind basarabean, așa cum în Ardeal ardelenii știu și maghiara, bineînțeles în Basarabia și maică mea a fost și ucraineancă. Dar noi în casă vorbeam românește. Mama vorbea rusește și noi românește. Deci tot timpul au fost aceste relații. Și știam ceva rusă și ajutam colegii. Evident, pentru rusă nu a fost un interes deosebit. Și atunci mai ajutam, suflam așa câte un pic. Și suflând așa la rusă, m-am tot apropiat, tot mai mult. Doamna mi-a spus un lucru mai înainte, nu știu dacă ați fost atent, și anume că dânsa v-a cerut. Cum s-a întâmplat? Da, știți că bărbații întotdeauna se hotărăsc mai greu să fac acest pas și cu atât mai mult eu, care am trecut prin foarte multe greutăți, am considerat că este un lucru foarte serios acesta, adică căsătoria, și tot amânam, deși eram convins că în final acolo vom ajunge. Și femeile care sunt mai îndrăznețe și au câteodată inițiative în acestea. Și intuiție. Da, și poate și intuiție, nu știu, asta poate soția să spună. În orice caz, ea a fost cea care a făcut primul pas și a spus, gata, ne căsătorim, iar eu n-am avut nimic împotrivă. În schimb, socrii au avut rezerve foarte mari și noi ne-am căsătorit fără să știe ei. Păi de ce? Păi spuneau, cum, fiica unui colonel, tu îți dai seama să fie ordonanța lor. Pentru ei era... o diferență prea mare. Au fost agricultori, deci țărani. Pentru ei, funcția aceasta de colonel era ceva magnific, adică de neconceput. Părinții mei erau foarte sociali, de fapt, părinții erau foarte drăguți. Da, adevărul că funcția sau gradul îți dă așa o anumită prestanță pe care dacă n-ajungi să cunoști personajul... Da, și cu atât mai mult, zicem, astăzi este mai puțin. Deja suntem familiarizați cu totul de... Ori pentru ei era asta, de neimaginat. Aș putea să mă căsătoresc cu fiica unui colonel. Și atunci ne-am căsătorit fără să știe ei. Și cum a reacționat când au aflat? Nu, din Cluj am scris că ne-am căsătorit. Ei știau că suntem logodiți, m-au cunoscut. Am făcut și o impresie foarte bună, trebuie să recunoști. Da. Și ca până la urmă, soacră mea rămânând singură, a stat 20 ceva de ani la mine. Și era soacră cu 3 nurori. Cam poveste. Da, și spunea că niciodată nu-și va imagina că eu voi fi aceea care voi avea grijă de ea când va fi bătrână și bolnavă și așa a fost să fie. Ajungând la capitolul părinți, mi-ați povestit chiar înainte de a începe emisiunea un lucru care, sincer, mie mi se pare un pic ciudat, și anume că astăzi este ziua dumneavoastră de naștere în buletin, deși nu este de adevăratele. Cum s-a întâmplat? Da, este... Asta e culmea chiar azi. Da, este o coincidență.
Dar de fapt nu este ziua mea adevărată de naștere, pentru că eu m-am născut în 18, probabil, nici acum cred că... Eu vă propun să sărbătoriți din 18 până în 22. Așa, doar așa, timp de o lună. Cert este că am fost înregistrat mai târziu, fiind ultimul copil și născut chiar într-o perioadă de aceasta ardentă pentru agricultură, recoltatul. Tata având și birt, noi aveam o vie foarte mare și de bună calitate și atunci funcționarii, pentru că eram și foarte aproape de primărie, primarul, notarul, cei care se ocupau cu emiterea tot au chefuit și au spus că noi avem tot timpul să-l înregistrăm. Și m-au înregistrat peste o lună. Dar eu vreau să vă povestesc ceva drăguț, zic eu că e interesant. Eram logodiți și eram în practică la Stana. Eu am fost foarte geloasă. Asta e. Un coleg, așa mai șugubăț, știindu-mă, eram la o masă cu profesorul nostru care noi ziceam Moș Feier, el săracul avea 40 de ani atunci. Noi ziceam, dumneavoastră? Da, noi aveam 26, 25. Da, și avea și o mustață și noi spuneam. Și grăsuț, așa un bonom, o figură de bonom. Eram la masă și vine acest coleg, ce știi, unde-i Leo? Nu, Leo nu era cu mine, bineînțeles. E la terenul de sport cu profesoara de gimnastică, aceea drăguță. Eu am luat vergheta, Leon s-a apropiat, am pus-o pe masă. Leon vine mirace cu vergheta pe masă, la care Moș Feier zice, Bunguș, fii atentă ce faci, Leon are așa un simț de culoare. Deci asta conta, simțul de culoare. Și chiar nu conta băiatul dacă e frumos, dacă e inteligent, dar dacă e foarte talentat, atunci creștea în ochii noștri. În facultate, în facultățile de artă, băiatul cel mai frumos este băiatul cel mai talentat. Deci aspectul fizic nu contează. Chiar din contră, dacă un băiat este frumos, deci constituit bine fizic și nu prea este talentat, este un dezavantaj pentru cei de la arte. Ce domnule, este frumos și nu e talentat. E decorativ, așa am auzit o exprimare a unui... Am întrebat noi un coleg de-al nostru despre o colegă. Ce părere ai? A fost studentă. Zice, e decorativă și atât. Cam atât. Dă bine în peisaj. Da, atât. Da, același lucru. Dar mai, și la fete, dar mai ales băieții, cel mai frumos băiat era cel mai talentat. Și care, bineînțeles, avea foarte mare succes la fete datorită talentului. Așa da, e foarte rar întâlnit fenomenul ăsta în ziua de astăzi. Știu că toată lumea care vorbește de artiști și de perioada de studenție a unor artiști se gândesc la lucruri mai altfel decât într-o facultate normală. Cam cum decurge o zi într-o facultate de arte? Sau cum a decurs în perioada? Foarte multă muncă. Mai ales pentru noi a fost cu foarte multă muncă. Eu am fost la grafică repartizată. Am vrut să fac pictură. Mi s-a spus, ai un desen viguros, parcă ar picta un bărbat, nu o femeie, la grafică. Probabil și locurile erau de așa manieră că trebuia să fie, nu știu câți studenți la grafică, câți la pictură, la decorativ și mai departe. Și dimineață, cantină, atelier. Atelierul se termina la ora 1. Profesorul venea o dată pe lună, îți spunea tema și mai venea la corectură, atâta tot. În rest, lucram cu asistentul lui și după masă aveam materiile teoretice, nici un pic de odihnă, nici nu mergeam la Cămin. Deci rămâneam undeva la Casa Matei, clubul nostru acolo. Și seara era liberă, cina și seara era liberă, dar mergeam la crochiuri. Dar seara, de fapt, se organizau crochiuri, seară de seară, crochiuri, și atunci seara mergeam la crochiuri. Noi am avut un avantaj, pentru că aveam Căminul împreună cu cei de la teatru și conservator. Căminul împreună. Și atunci, seara, sau mergeam la spectacol, la concerte, la spectacole de operă, sau la crochiuri.
Deci serile erau ocupate, de fapt era și la timpul respectiv, nici nu prea aveai unde să te duci. Ca student, să știe, ca studenții nu au bani și nu ne puteam permite să mergem la acele puține restaurante, nu erau cafe, baruri și așa mai departe, o multitudine aceasta de posibilități de distracție, de umplere a timpului. Atunci mergeam sau la spectacol sau la în afară de aceasta vreau să amintesc de altceva. Vreau de atmosfera clujană. Este o altă atmosferă la Cluj decât în alte centre universitare. E un adevărat oraș studențesc, în primul rând, nu? Da, se simte prezența studentului, este marcată peste tot de studenții care au și un bun comportament, pentru că calitatea de student deja îl obligă să se controleze. Să aibă o anumită prestanță. Da, o anumită prestanță. În afară de aceasta, ardelenii au pentru studenți un respect deosebit. Deci asta este foarte important. În afară de aceasta, la Cluj, nu se poate. Oricine merge la Cluj trebuie să fi dus și la un spectacol de operă. Eu am rămas uimit în perioada respectivă, terminat în 57, nu era vacanță de Crăciun, de Paște. Și în ajun de Crăciun m-am dus la operă. Cine erau la operă? Erau personalul de serviciu, da, și personalul de serviciu mergeau la operă. Deci, pentru mine, zic, a fost benefic, odată că am fost cu toate facultățile împreună. Evident, am avut enorm de multe am avut foarte multe lacune în educație. Eram trecut și eram la spectacol. Și atunci mergeam la teatru, la concerte, eram împreună, de fapt am făcut și armată cu ei împreună, totul. Am avut foarte mult de câștigat. După aceea aveam o bibliotecă la Cluj, biblioteca universitară, este o bibliotecă foarte bogată. Mergeam continuu, acel timp liber, mergeam la bibliotecă și la bibliotecă mergeam, deja mă cunoșteam, mă duceam și îmi luam cărțile de artă, pentru că tot timpul pe mine m-a interesat arta contemporană la timpul respectiv. O să ajungem și la capitolul ăsta, deocamdată trebuie să facem 2 minuțele pauză pentru publicitate. Doamnelor și domnilor, ne revedem imediat! Frungea și la muzică populară, iar specialitatea restaurantului Select rămâne folclorul autentic. Joi, Petrică Moise și virtuozii Banatului îți vor dărui cele mai frumoase melodii populare, în timp ce maestrul bucătar Arpi îți va demonstra din nou arta sa culinară. Vino la Joia Virtuozilor și seara ta va fi o reușită. Restaurantul Select, strada Pomiculturii, numărul 23. Agenția Gruptex Internațional vă oferă zilnic curse în Germania cu renumitele autocare Plettel, dotate cu aer condiționat, grup sanitar, frigider, rețea video. Călătorii primesc gratuit un prânz în Ungaria. În prețul biletului este inclus transportul la 70 de kilograme de bagaje de persoană. Gruptex Internațional, transport, turism, asigurări. Salon Monica. Șansa frumuseții tale. Alegeți formatul european digital. Profi Photo. Agfa Image Center.
Universitatea Tibiscus. Îmi place să mă exprim creativ. Vreau să devin, să ajung avocat, să aflu ce se întâmplă cu noi. Să pot să vorbesc liber. Îmi place să studiez, să mă cunosc mai bine. Universitatea Tibiscus. Puternic. Puternic. Să fiu un bun manager. Un bun informatician. Tibiscus. Coloana pe care se sprijină educația ta. Timișoara è bellissima. Buongiorno. Voglio qualcosa bello per la mia bella amica. Un braccialetto? No, grazie. Certo. Una fede? Sì, sì. Ah, bellissima. Bellissima. Bijuterii pentru cele mai frumoase momente. Super Construct, producător de prefabricate din beton, îți face acum o super ofertă. 10% reducere și transport gratuit pentru pavelele clasice și Parolin. Cea mai bună soluție pentru alei, căi de acces, curți interioare, trotuare stradale, pavelele clasice și Parolin. La Super Construct găsești acum cea mai bună ofertă pentru țigle de acoperiș moderne și estetice. Super Construct, super ofertă! Revenim la discuția noastră și rămăsesem la poveștile dumneavoastră despre atmosfera clujană. Cum era? Vedeți, și asta se spune că vorbesc în domeniul artelor plastice, la cum se face școală. Profesie, se face școală serioasă. Bucureștiul are un alt avantaj. După mine, cei mai buni coloriști, nu din țară, fără discuție, sunt bucureștenii și chiar cred că din țările care ne înconjoară sunt cei mai buni coloriști. E acea tradiție pariziană adusă de generațiile care făceau studiile la Paris. Dar ce vreau să spun, era o mulțime de restricții la timpul respectiv. Noi cu istoria artelor ne-am oprit înainte de impresionism și sigur că profesorii noștri, Ciupe, care au făcut studiile la Paris, Ladea, tot timpul ne vorbeau de atmosfera pariziană și de arta pariziană. Atunci mergeam continuu la bibliotecă și când apăream eu acolo știau ei de la bun început asta, tot ce este artă modernă. În afară de aceasta aveam un club la facultate și acolo seara ne întâlneam, unii jucau șah, alții remi, alții vizionau sau muzică simfonică, sau ascultau muzică simfonică sau se uitau în cărțile de artă. Asta era o treabă foarte bună. De ce? Unul scotea cu o carte, altul alta și până la urmă ajungea la toată lumea și astfel ne informam cu ce se întâmplă. Apropo de cărți, îmi zicea doamna la un moment dat pe pauză că vrea neapărat să-mi povestească. Nu mai țin minte, cred că eram între anul 5 și anul 6, eram căsătoriți deja. Leon mă trimite la bibliotecă să-i scot cărți de artă modernă, la biblioteca noastră a facultății. Eu aveam trecere acolo și la un moment dat mă așez acolo la pultul bibliotecii. Zic, Doamnă, vă rog din suflet, știți, pentru Leon, dacă puteți, vă jur că nu arăt la nimeni, o să ne uităm așa, să nu observe nimeni când ați dat. Nu ne puteți da niște cărți de artă modernă, totuși am vrea să vedem. Dar știți că nu se poate, o să am neplăcere. Și la un moment dat, de lângă mine, dar înainte am observat niște degete foarte lungi, foarte expresive, era un bărbat. Și acest bărbat
la un moment dat zice, dar de ce nu o serviți? Ajutați-o dacă vrea să vadă. De ce trebuie să ajutăm tinerii? Nu se poate să-i lăsăm așa. Și doamna mi-a dat. Și când am dus cărțile, am întrebat cine a fost domnul care m-a sprijinit. A fost Lucian Blaga. Lucian Blaga venea întotdeauna să mai ia cărți de artă de la biblioteca noastră. Și atunci mi-am dat seama de unde proveneau acele mâini. Romul Ladea avea în Muzeul de Artă din Cluj bustul lui Lucian Blaga. Și, într-adevăr, i-a prins expresivitatea degetelor, a mâinilor, niște mâini extraordinar de frumoase. Eu la mâini m-am uitat, și nu știam de unde le cunosc, practic. Da, dar cred că așa le țineți minte mult mai bine întâlnirea. Și pe urmă, dar nu știam cine e Blaga. Nici nu prea știam, asta este tragic. Și cu ce se ocupă? Zice, dar e marele nostru filosof, poet, cu tare a început să... Da, din lancrăm și a început doamna să-mi povestească. Dar după ce am dus cărțile înapoi, deci ne-a ajutat să vedem și altceva. Și apropo de artă, mai țineți minte cum s-a întâmplat prima dumneavoastră ieșire la public? Ca studenți, cred că am ca și studenți, de fapt, în anul 5 aveam voie să expunem deja la salonul oficial. Și printre altele, la predare trebuia să completezi o fișă și să faci propunerea ta de preț. Vă dați seama, aceasta era în primul rând că nu știam noi dacă lucrarea este bună, iar să punem și ce valoare ar avea, era o treabă nemaipomenită. Cert este că am participat, am intrat, până la urmă, ca toți tinerii, toți duc mai multe lucrări decât chiar dacă cât era indicat sau cât era norma respectivă. Până la urmă am intrat și am avut o impresie destul de bună și în vacanța, deci din anul 5, pentru că erau 6 ani, aveam dreptul să mergem oriunde în țară, să ne documentăm. Mi se dădeau bani pentru acest lucru. Și atunci, bilete de tren, absolut tot. Deci puteam merge oriunde. Și Ciupe ne-a sfătuit să mergem la mănăstirile din Moldova. Să mergem la Casa de Creație, la Piatra Neamț și de acolo să facem și circuitul acesta a mănăstirilor. Și cu ocazia aceasta ne-am dus și am văzut toate mănăstirile din Moldova, începând cu Agapia, cu Văratic, Agapia, Sicla, Siclăstria. Și acolo s-a întâmplat un lucru nemaipomenit. În primul rând, la timpul respectiv, știți foarte bine, era propaganda anti-religie. Eram studenții de la artă care am venit să vedem mănăstirile. Ceea ce a impresionat foarte mult pe cleri și pe stareți. Într-o zi, plându-mă de dimineață, era o bisericuță foarte, foarte frumoasă, am apucat să pictez biserica. A trecut starețul, m-a întrebat de unde sunt de la arte, de ce am venit să vedem mănăstirile și când ne-am dus la masă, luam masa cu călugării, am observat avem cu totul alt regim. Călugări în sala aceasta de mese, ceilalți mâncau de post, noi ultimi aici, aveam și ouă și carne. Și ne-am bucurat de un regim special, tocmai pentru faptul că eram de la arte și că avem această dorință de a vedea mănăstirile. Dar vreau să vă povestesc de o altă treabă, de lucrarea de diplomă. Pentru lucrarea de diplomă am făcut vreo 3. Trebuia o singură lucrare, dar am făcut vreo 3. Și sigur m-am inspirat din agricultură, pentru că era domeniul pe care îl cunoșteam, și am făcut niște muncitoare la cules de sfeclă. Și 3 variante. Trebuia, după ce am predat, trebuia să susținem lucrarea. Și profesorul, pictorul Mohi mă întreabă, pentru că erau 3 lucrări, că spunem,
la ce oră ai făcut fiecare lucrare, că la timpul respectiv era indicat să fie făcută la o anumită oră, deci era lumină de dimineață, lumina aceasta mai rece, la prânz caldă seara. Eu, bineînțeles că m-am pus într-o încurcătură foarte mare și ca să nu fie, de fapt au fost făcute la aceeași lumină. Totuși am spus, nu, unul dimineața, altul cealaltă compoziție la prânz și cealaltă după masă. S-a uitat la mine, a zâmbit și a spus, și nu v-a crezut. Da, și nu, aceeași lumină, ce asta este probabil lumina dumitalii interioare. Interesant. A găsit un răspuns mult mai bun decât al dumneavoastră. Nu numai că a găsit și un răspuns, dar de fapt m-am gândit foarte mult la acest lucru și într-adevăr, pentru că fiecare pictor, până la urmă, are niște caracteristici, are o lumină a lui, dacă vreți, lumina lui sufletească, după aceea are niște forme pe care le tot repetă și depinde de locul de naștere. Un pictor care s-a născut într-o zonă deluroasă va folosi foarte multe curbe, cel din câmpie mai mult linii orizontale. Inconștient, aceasta intră în subconștientul personajului respectiv. Și culoarea. Culoarea, lumina. Culoarea este, un pictor dobrogean va folosi albastru de la mare, albastru, verzuiri, ocruri, în timp ce unul de la Baia Mare, verzuri puternice, așa cum este natura acolo. Deci, până la urmă, te formezi, sigur, la facultate, ai un anumit dar profesor. Dar sufletul îți rămâne în casă, nu? Ai și câțiva mari maestri la care te uiți tot timpul, în timpul formării, dar este acel ceva dincolo de toate, locul acela de naștere care străbate și care îți imprimă o anumită, nu zic un anumit stil sau personalitate, dar o anumită trăsătură. Cum s-a întâmplat venirea dumneavoastră la Timișoara? Eram deci căsătoriți, am dat examenul de stat unde eu n-am vrut să mă prezint. De ce? Frică la socialism, aveam... Da, materialism, dialectic, istoria artelor, acolo am învățat cu plăcere. Și Leon m-a amenințat că dacă nu mă duc, divorțează. Serios? Și tu care știi așa de bine, dar cum poți să nu te duci? Și, era un grup de fete care învățau și toceau foarte mult și eu stăteam tot timpul... Nu era cămin de căsătoriți. Deci eu am stat la căminul de fete, Leon la căminul de fete. Și stăteam cu ele și ele citeau așa și eu stăteam, dormeam acolo și memoram. Și știam că știu foarte bine, au învățat foarte bine. Și când am auzit soția că nu vrea să se prezinte, eu divorțez. Dacă nu te prezinți la examenul de stat, și bineînțeles că l-a luat cu foarte bine, că era cu... Am auzit că la Timișoara sunt ateliere libere. Ori noi terminăm secția de artă și nu pedagogia. Pedagogia era 5 ani. Dacă vrei să fii artist, făceai 6. Și noi am vrut să fim artiști, dar am fost și pedagogi pe parcurs. Și Leon a venit în vacanță, s-a interesat, a luat legătură cu câțiva președintele și cu președintele de aici. Și într-adevăr, la Casa de Creație, de câți ani suntem aici? De 46 de ani, la Casa de 45 de ani. La Casa de Creație. Deci de când am terminat. Și de multe ori când vin spre atelier, așa, pe drumul spre Casa de Creație, totdeauna mă gândesc, Doamne, zilnic, același drum. Practic am prins o conjunctură bună. Da, că avem unde să lucrăm, dar ne mai pomeni. Conjunctură bună, de ce? Pentru că atunci când terminăm, nu ni se dădea o adeverință sau... Deci nu repartiție. Da, nu repartiție. Către sfatul popular, către municipiul respectiv sau către orașul respectiv, să fim ajutați cu atelier și locuință. Nefiind certificatul rămâneață. Da, și atâta tot asta. Și care degeaba îl arătai la autorități și nu era alte probleme, oameni în câmpul muncii. Dar aici s-a preluat, tocmai atunci a fost preluată clădirea, s-a înființat casa aceasta de creație și erau mai erau câteva locuri libere. Care casă de creație va arăta în curând foarte bine. Care probabil va arăta bine. Uniunea este săracă, dar a fost bine că am venit la Timișoara, în primul rând.
Întâmplarea face că ne-am întâlnit 7 absolvenți de la Cluj cu 7 absolvenți de la București. Deci aici, pe un teren neutru, s-au întâlnit concepțiile acelor două școli de arte plastice. Fiind Timișoara situată și în vest, mai în vest, aici mai parveneau informații, reviste de artă, au plecat... Practic era mai aproape de Occident, mai aproape de Occident. Au plecat evrei, am urmărit. În moment când plecau evrei, noi cu Nuțiu mergeam și cumpăram de la ei cărți de artă. Ei ofereau porțelanuri, aveau argintării, pe noi ne interesau cărțile de artă. Deci de acolo am procurat o serie de cărți de artă. După aceea și cu nemții plecând veneau, aduceau reviste de artă și aceasta a făcut ca Timișoara aceasta care este așa mai mult comercială sau să capete și o altă latură, nu? Să capete și altă. Și eu cred că, și nu exagerez, Timișoara are una dintre filialele cele mai moderne din țară și în afară de aceasta o foarte mare diversitate de stilistică. La Timișoara vei găsi și pictori care sunt figurativi, non-figurativi, alții care se ocupă de instalații. De toate pentru toți. De toate, toate genurile. Și Timișoara este mai europeană decât celelalte centre. Nu este filiala cea mai mare. Iașul este mai numeric, numărul de artiști plastici este mai mare și la Cluj este mai mare, dar Timișoara este un mic univers ăsta european, diversitatea aceasta foarte mare stilistică. Să nu vă uitați vorba, îmi pare tare rău, dar iară trebuie să facem o mică pauză, doamnelor și domnilor, ne revedem imediat. Doamne și domni privitori și doritori de cină gustoasă, în seara de astă seară gătivom din nou mâncare italienească de paste. O rețetă ce tare vi-a mai plăcut de vreme ce ne-ați cerut să vi-o mai arătăm o dată. Vom găti o mâncare cu gust rafinat de primăvară, o combinație mai puțin obișnuită, dar credeți-ne pe cuvânt, extrem de gustoasă. Așadar, pregătiți-vă ingredientele pe masa de lucru și haideți să procedem la treabă. Pentru ăst preparat italienesc avem nevoie de spaghete, un strop de carne tăiată felii, bine ar fi să fie de vită, dar nu e musai, mazăre verde, unt pentru prăjit, smântână, ceapă, parmezan, sare, piper și elemente de decor. Pentru începerea rețetei punem la perpelit un boț de unt într-o tigaie și ne facem că uităm acolo. Asta vreme de câteva minuțele, timp în care punem spaghetele în apă clocotindă. Apă care, precum cred că s-au obișnuit domniile voastre, trebuie să aibă musai un strop de ulei și 2 degete de sare. Câtă vreme spaghetele bolborosesc în zeamă, noi punem ceapa certată cu cuțitul la perpelit în tigaie. Să nu se plictisească singură pe masa de bucătărie, aruncăm în tigaie și carnea și o lăsăm acolo până schimbă fețe și devine arămie la chip, dar moale la gust.
Când suntem siguri că ne-am răzbunat îndeajuns pe amestecul ăsta și l-am lăsat suficient să bolborosească în tigaie, stingem toată povestea asta clocotindă cu smântână din belșug. Când au împrumutat numai bine gust unele de la altele, punem la perpelit și mazărea. Tot amestecul îl tregem de gust cu sare și ce ne mai cere mintea și papilele gustative. Când au împrumutat toți locatarii tigăi gust unul de la altul, e vreme să creștem numărul de personaje din tigaie cu alte câteva, adică cu spaghetele stoarse de apă. Și cum orice locatar în imobil nou trebuie să aibă vreme de bună cunoaștere cu ai săi vecini, lăsăm toate ingredientele grăite mai sus în tigaie la bună înțelegere. De acum înainte nu mai avem altceva de făcut decât să punem bucatele astea în farfurie, să le gătim cu parmezan ras, morcov și verdeață, așa pentru culoare. Ce ne mai rămâne de făcut e să ne urăm unul altuia poftă bună, de mâncare și gătit. Revenim la discuția noastră și rămăsesem la sosirea dumneavoastră în Timișoara. Îmi povesteați despre modalitatea în care vă achiziționați albumele de artă.
Da, vedeți, noi am făcut tot timpul eforturi să fim europeni. Aceasta n-a fost chiar atât de ușor, pentru că a trebuit, în primul rând, să fim informați ce se întâmplă în Europa. În al doilea rând, noi, făcând studii în perioada când era realismul socialist, naturalism, a fost foarte greu să ne eliberăm de acest lucru. Totuși? Vă spun foarte sincer, mi-a fost extrem de greu. Dar fiind la mare, tot timpul mergeam la mare, de fapt acolo găseam lumina natală. La Constanța bătea un vânt puternic. Vânt puternic și eu pictam. Făceam un peisaj mare. Bătând vântul acesta puternic, a intrat nisip. Am început, dar n-am mai putut să mai scot. L-am amestecat cu culoare. S-a mai lipit și un pachet de țigări. L-am lăsat și acolo, acel pachet de țigări. Practic, drumul dumneavoastră a fost construit pe o întâmplare, nu? Da. Nu știam că, de fapt, acest lucru s-a făcut de mult în Europa, arătând și li s-a părut chiar foarte interesant. Și așa am început să fac pictură materistă, în care să introduc anumite, începând cu nisipul, alte elemente. După aceea, apropo de modul cum lucrez astăzi, acasă dus o serie de cartoane de la facultate, pe care mama le folosea, mai acoperea o... Capace. Da, ca și capace. Și pleci de muzică simfonică. Da. Pe anumite recipiente și le mai ștergea și au observat la un moment dat că au început să capete o structură și o culoare foarte interesantă. De acolo am început să repet acest lucru și pe pâzele mele și așa am ajuns la modul meu actual de lucru. Dintr-o întâmplare, de la mare, că a intrat nisip și a trebuit să pun pastă mai groasă și am văzut că are o structură interesantă, și de la aceste cartoane care tot timpul ștergându-se și cu anumite elemente, cu grăsime, altă formă. Altă formă și altă strălucire a culorii. Pentru un artist european contează foarte mult contactul cu lumea de afară. Vă mai aduceți aminte cum s-a întâmplat prima ieșire afară? Vai de mine, extraordinar a fost. Și de câte ori am ocazia povestesc celor din jur. Noi am avut o șansă. Cineva, o arhitect, a adus o mașină cântărețului Jung cu care stăteam în comun. Locuiam în comun. Și ea a spus, eu vreau să vă fac o expoziție în Elveția. Zic, nu se poate, nu ne va da drumul. Asta în ce an era? În 69. În 69, da. Nu o să putem ieși. Eu nu mă las până nu vă scot. A vizitat niște ateliere, a locuit cu noi o perioadă acolo în casă. Și primim o invitație, Gaga și noi doi. Deci, pictură grafică și sculptură, să mergem la Vulpera, asta e o stațiune extraordinară, nu știu dacă mai există acum, în estul Elveției. Zona romanică, cu limba romanică, o zonă foarte interesantă. Așa, s-a întâmplat, e o poveste lungă și nu știu cum să o condensez. Ea a povestit soțului ei, care era un arhitect foarte bun, despre noi doi, despre copiii noștri, deja erau mărișori și el a fost foarte curios să ne cunoască și a venit la un Paște aici la noi și fiind grăbit că avea un termin, cum zic ei, a plecat foarte repede în Elveția și a murit pe drum. A murit la volane și ea a fost aruncată cu dublă factură, dar noi aveam invitația și nu primeam nicio veste de la ei. N-aveam niciun ajutor material. Valută nu aveam, nici nu aveam voie să avem valută. Și atunci un medic prieten, răposatul doctorul Chiriță, un medic cardiolog foarte bun și un prieten foarte bun, i-a dat lui Leon 500 de franci elvețieni și i-a zis lui Leon, ascunde, nu vreau să știu unde, ca să nu mă dau de gol la vamă, de emoție. Și am plecat toți în Elveția, fără niciun ajutor, fără nimic. Eu știu germana, așa, o vorbesc, mă rog, nu germana literară, dar mă descurc foarte bine. Chiar destul de bine. Așa? De bine. Și am
am plecat la Vulpera, acolo lucrările lui Gaga au întârziat, prima dată a fost vernisajul nostru și ne-a descoperit un critic de artă, Nesto Giacometti, nu Giacometti, Giacometti, care a fost director artistic a Bienalei de la Veneția de câteva ori și era director artistic a Galeriei Schindler din Berna. N-a vrut, când a auzit că expoziție din România este să și ne o femeie. cunoască și când a auzit că mai este și o femeie, asta nu spune de nimic. N-a vrut nicio formă să vină la expoziția noastră, dar criticul din el nu l-a lăsat, conștiința nu l-a lăsat și a venit la noi să vadă, noi aranjam lucrările, noi doi, eu scriam un afiș de mână, vai, și că ne-au făcut la poligrafie niște afișe numai cu găuri, cu niște litere roase și mai departe. Lipsă de organizare există și acolo, nu? Nu, dar aici am plecat cu afișele de aici și bineînțeles atunci se lucra. Deja la ei era tehnică avansată. Și el după ce a văzut lucrările, el a făcut cuvântul nostru de deschidere, nu l-a rostit el, dar a dat cuiva să-l citească, era foarte emotiv. Și de acolo ni s-au tras un număr mare de expoziții în Elveția. Doamna și-a revenit, au început amândoi să ne organizeze, însă la un mod foarte ingenios. Dacă primeam invitațiile aici, de fiecare dată eram refuzați. Îmi pare rău că o singură cartotecă am ținut drept amintire, unde scria sub nicio formă. Nu ne admite să plecăm. Și atunci ea mergea altfel. Se ducea la ambasada noastră din Berna, ce face ea pentru România și pentru români, că era îndrăgostită de arta românească. Și era într-adevăr îndrăgostită. Tot interiorul ei, din Elveția, din Lucerna, numai... Artă populară românească. Artă populară, vase, covoare, cergă românească. Intervenea la ambasada din București, elvețiană, să facă presiuni ca noi să primim ieșire. Și așa ați reușit să Și aici nu pot să nu amintesc pe doamna Nicoară, care ne-a ajutat enorm să ieșim. Ea a girat pentru noi. De fiecare dată a zis, oamenii sunt serioși, se vor întoarce, au doi copii. Totdeauna a girat pentru noi. Și de aici s-au tras de la prima expoziție, nu vă spun că n-aveam ce mânca la un moment dat, Leon ținea banii pentru benzină, dar dacă nu se vinde nimic, nu știam ce. Ce-i sigur, e sigur. Da, am și avut o zi în care n-am mâncat absolut nimic, nu mai aveam nimic, absolut niciun. Dar a meritat, nu? Sacrificiul a meritat. Da, a meritat. Și o treabă, o întâmplare. Dar înainte de aceasta vreau să vă povestesc de acest critic de artă. Eu, printre altele, am făcut și un Crist. Un Crist inspirat dintr-o cruce populară, interesant. Chiar cu scopul acesta, ziceam, e o tematică religioasă, poate am șanse mai mari de a vinde. Dar, cum la timpul respectiv aici era propaganda aceasta antireligie și chiar în galeriile de artă nu era voie să se spună niciun fel de lucrare cu caracter religios, sigur că am plecat tot cu această mentalitate de aici din țară. Când noi organizam expoziția, a venit criticul de artă și eu am încercat să mă justific. Știți, ne-am răcelate, dar știți, această lucrare e un compromis, am făcut-o cu un anumit scop să se vândă, la care el mi-a răspuns următorul lucru, ce nu mă interesează acest lucru. Pe mine mă interesează că este pictură sau nu este pictură. Și aceasta este pictură. Și aceasta a avut o influență foarte mare. Era o suită în spate. El a venit cu o întreagă suită și ceilalți au auzit, aceasta este pictură. El, pe lângă faptul că era director artistic al Galeriei din Berna, el a fost și premiat. Practic era un nume care a fost și premiat la Bienala de la Veneția. Deci era un mare critic de artă și în afară de aceasta avea o colecție de artă extraordinară. Și acest lucru a contat enorm de mult pentru noi. Să vă mai spun încă ceva. La deschidere pune niște puncte roșii pe câteva lucrări. Noi nu știam ce semnificație. V-ați gândit că ceva nu e regulat? Da, și îl întreb, de ce puneți acestea? Ce o să vedeți? Ce punctul roșu înseamnă reținut.
Și punctul asta, verde reținut. Nu, vândut și acesta a reținut. Și a pus interesant să vedeți ce se întâmplă. Și era o stațiune de miliardate, oameni foarte, foarte bogați. Și bineînțeles... Cred că asta, bănuiesc, e un fel de strategie de marketing. De strategie de marketing. Era 600. Da, și ei... Vreau mașină din toată stațiunea, nu exista așa o mașină. Aceștia mi-au întrebat, au și lucrări reținute? Și el a spus că sunt reținute de mine. Practic era girantul dumneavoastră. Nu noi până la urmă, de fapt, i-am făcut cadou câte o lucrare mai târziu, dar el acest punct a pus pentru că avea strategie și, de marketing, de fapt. Poate o anumită simpatie pentru noi. Avea și puțin vederi social-democrate, nu comuniste, social-democrate. Și probabil, văzându-ne noi venind de dincolo, vai de capul nostru, cu un Fiat 600 și vedea că ne economisim, încă mai aveam câțiva lei. Așa. Și a contat foarte mult. Un pic când am ajuns să vindem ceva și la un moment dat i-am invitat noi la un restaurant. Și Leon a spus, dar ce doriți să consumați? El un ceai, directorul stațiunii. Leon a zis, vă rog, din stațiunea lui, alegeți și dacă iau un vin de acum 20 de ani, stați aici și lucrați toată viața. Eu m-am gândit, atunci hai să consum, să cer o vodcă mică. Mă gândeam, vodka e vodcă, nu poate să fie foarte scumpă. Și într-adevăr am fost inspirat. Știu că sunteți foarte mari amatori de tabere de creație. Cum decurge o astfel de tabără? E foarte plăcut. În primul rând, deja în multe tabere suntem de nu știu câta oară. Și deja s-a format, ne cunoaștem, ne întâlnim cu deosebită plăcere. Pe urmă, în aceste tabere noi nu stăm, lucrăm. Chiar dacă facem niște schițe, dar discuțiile sunt foarte interesante. De vacanță constructivă. Da, discuțiile sunt extraordinar de interesante. Se fac expoziții colective, se discută, dar nu e o chestie impusă. Vine de la sine totul. Așa cum stăm noi la discuție acum. Și ne simțim extraordinar de bine. Acum de-abia aștept să merg la Sfânt Gheorghe de Mureș, că știu că vine cu tare. Gândiți-vă la următorul lucru. Că acolo ne întâlnim cu plasticieni din diferite centre. Din toată țara. Deci eu, cu ocazia aceasta, într-o tabără, mă informez prin ei, prin ce se discută, se povestește. Ce se întâmplă în Iași, ce se întâmplă în Cluj, ce se întâmplă la Baia Mare, ce se întâmplă la București sau Craiova și așa mai departe. Deci este un câștig și nu întâmplător. Primele tabere de creație nu s-au făcut la noi, ci le-a inventat apusul. Normal. Colonii de artiști. Și acum că tot am adus așa un aer de vacanță în discuția noastră, vreau neapărat să-l provoc pe domnul la o discuție despre pescuit. Știu că e foarte mare amator de... Da, iarăși mă întorc la originile mele, aceea de Basarabean, născut la 7 km. Da, dar și contribuția mea. Da, 7 km de mare. În primul rând, de la vie, de la noi, vedeam mare, așa, la distanță, cel albastru spedit și mai vedeam așa câte un vapor trecând, numai pată mare și un pic de fum. Fiind lângă mare, pește era din abundență și acolo m-am îndrăgostit să consum peștele. Sigur că se aduceau chefal, strumbii, cegă, morun. Fiind făcând liceul la silvicultură, prima dată teoretic a venit reforma învățământului, era liceul silvic. Și atunci la silvicultură și partea aceasta de munte aparține de silvicultură. Și chiar în practici mergeam și chiar și încercam așa să prindem pește, să vedem cum este un păstră, o lostriță. Acestea undeva au contribuit la această dragoste, odată, pentru natură și respectiv pentru pescuit. Eu când mă duc la pescuit, nu mă interesează cantitatea de pește pe care o prind. Pot să nu prind absolut nimic.
Mă interesează să ies afară, să mă deconectez. Dacă se prinde undeva foarte multe pești, eu nu mă voi așeza acolo unde se prinde foarte multe. Mă voi duce la distanță. Acolo vreau să fiu sigur, eu și natura. Da, dar nici nu face pescuit staționar, el biciuiește apa. Da, și fac și un pescuit dinamic. Da, dar contribuția mea, Leo. Da. Spuneți-mi, care e contribuția dumneavoastră, că tot insistați, ziceți-mi. Erau tot într-o practică la Someș, la Gherla, și nu aveam ce mânca, dar eu, taică meu era pescar. Și am făcut dintr-un cârlic, dintr-un ac cu gămălie cârlic, și zic, hai Leo să prindem pești, că eram mereu flămâns. Mâncam la un CAP și mâncam la o cantină de aceea... Da, CAP-ului. Săracă. Și atunci a început și Leon să prindă, așa, și m-a continuat cu tata. Dar și atunci de dimineață mai prindeam câțiva peștișori pe care îi prăjeam. Da, cu gămălie și se prindea legat de oață. Da, foc acolo și cu aceasta... Și cine gătește peștele adus acasă? Leon îl curăță, ca să aibă, v-am spus, da, să aibă plăcerea totală. Plăcerea totală. Da, îl curăță la atelier, îl aduce acasă și atunci congelez sau îl fac. Foarte mulți artiști, toate domeniile, pescuiesc. Nu e chiar întâmplător. Nu e întâmplător. Și plasticieni, și actori. Nu mai vorbesc și muzicieni pescuiesc. Deci nevoia e vorba de cu totul altceva. Și la natură, care e și motivată pe undeva. Aveți să ne spuneți și nu așa o poveste pescărească, imposibil să nu existe una în arhiva dumneavoastră. Eu să vă spun de una a unui coleg, nu despre mine. La Dunăre, la Mraconia. Sigur, mergeam la Dunăre pentru că acolo făceam și baie și între cazane este un peisaj splendid, nemaipomenit. La fiecare oră se schimbă lumina, peisajul acesta acum e într-o lumină caldă, rece, ocrie, viola. Te poți să stai ore întregi și să privești. Vine și acest bucureștean care n-a pescuit niciodată, îi se dă o undiță, îi se pune un peștișor acolo, aruncă, prinde balena, nu? Da, aruncă, nu se întâmplă nimic, mergem la masă, încă la mine în mașină, peștele ăla stă acolo la soare, se usucă, după masă din nou la Dunăre, aruncă și la un moment dat strigă către celălalt coleg, ce trage, ce fac? Păi ce înțeapă-l. Și nu mă trage pe mine. A prins un somn de 14 kg. El care n-a pescuit niciodată. Ăsta a devenit pescar categoric. L-a scos celălalt coleg, l-a ajutat, a scos acest somn, l-am dus în tabără. De obicei în tabără, că se prindea un pește mare, atunci era o mare petrecere, se frigea, se bea o bere. Dar lui a spus să nu-l dea la bucătărie, pentru că alt pește atât de mare în viața lui nu va mai prinde și să-l ducă la București. Corect. Acum vreau să discutăm pe finalul emisiunii, pentru că vă vine să credeți sau nu, ne apropiem cu pași vertiginoși așa de final. Da, e localul plăcut, atmosfera plăcută. Vreau să o provoc pe doamna la discuție să-mi povestească un pic despre copii. Despre copii? Da. Unul de 41 și unul de 39. Au urmat și ei meseria noastră, au terminat liceul de arte plastice, amândoi au urmat Academia de Arte Sorin cel Mare la București, Tudor la Cluj. Familie are Tudor, are o soție care tot a terminat artele plastice și o fetiță de 9 ani. Sorin este încă liber, liber, da? Aviz amatoarelor. Da. Noi locuim și bea drăguț poate să fie luat în considerare. Așa. Sunt mulțumită că sunt în țară amândoi, că i-am aici lângă noi. Contează enorm. Știu ce se întâmplă în alte familii unde sunt copiii plecați. Îi vedem pe Sorin zilnic, pe Tudor, ne caută, ne sună. Când a fost Leon într-o situație mai dificilă, cu o operație, atunci de-abia am simțit ce apropiați sunt de noi acești doi copii. Și e foarte bine că îi avem.
Cum vă simțiți așa în minoritate, ținând cont de faptul că sunteți înconjurată de bărbați? Fac față. Fac față, n-am încotro. La noi s-a întâmplat, deci noi plasticieni, copiii plasticieni, norele, au fost două, acum este una, plasticieni. Nepoata, și ea are înclinații foarte mari. Da, dar vrea să fie balerină, neapărat. Dar tot spre latura artistică. Custe și ei plasticieni. Deci o fac de un clan, un trib, așa de... V-ați gândit vreodată să faceți așa o expoziție la comun? Nu s-a mai făcut propunerea asta, însă unii sunt mai dificili dintre noi care refuză și atunci dacă nu putem fi toți, n-are sens. N-are sens. Însă se descurcă în viață, asta e foarte bine. Am putea face o galerie, care să fie Galeria Vreme și care să expună și numai familia Vreme. Corect. Nu mai Vreme. Vă mulțumesc tare mult că ați acceptat invitația din seara asta. Sper să ne vedem și sigur o să ne vedem în sălile de expoziții, pe simeze și ca simpli privitori în cazul meu. Doamnelor și domnilor, vă mulțumesc pentru atenție. Sunt Andreea Medinski. Până săptămâna viitoare, toate cele bune! Emisiunea Ghici cine vine la cină v-a fost oferită de Restaurantul Select.